Bună tuturor, mă bucur foarte mult că sunteți aici, că v-ați luat din timpul vostru să participați la acest webinar. Mi-a făcut un pic o prezentare și Răzvan, mă prezint și eu pe slide-ul ăsta. Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Alina Elvira Popa. E vine de la Elvira, nu de la Elena, cum ai văzut că mi-a scris cineva numele. Lucrez în zona asta de performance marketing de câțiva ani și practic ajut companiile să-și scaleze campaniile digitale. Sunt destul de implicată pe partea de measurement și tracking, pentru că eu cred că fără date corecte este foarte greu să scalezi și să optimizezi performanța reală a campaniilor. Astăzi vreau să vă arăt cum arată procesul prin care identific anumite probleme, ce verific într-un audit inițial de aproximativ 30 de minute o să fie și care sunt cele mai frecvente greșeli de tracking pe care le întâlnesc. Cine rămâne până la sfârșit primește și un checklist pentru audit rapid al contului de Google Ads. De ce contează tracking-ul și ce este el? Un lucru pe care îl văd foarte des este următorul scenariu. Campaniile încep să performeze mai slab înăuntru în Google Ads. Deci acum astăzi o să vorbim despre Google Ads, despre asta o să fie webinarul. Dar totuși dashboard-ul de Google Ads arată ok, dar business-ul cu care lucrăm noi începe să spună că are rezultate mai slabe sau că nu regăsește conversiile pe care noi le spunem că contul de Google Ads le obține, el nu le regăsește în business-ul lor. Și de multe ori reacția pe care o avem atunci ai să schimbăm bidding-ul, să schimbăm audiențe, să schimbăm creative, dar în multe cazuri problema nu este de aici și problemele apar în transmisia datelor și din faptul că algoritmul folosește aceste date pentru optimizare și nu mai are suficiente date sau nu sunt suficient de calitative. Când vorbim despre performanța campaniilor, de multe ori specialiștii se gândesc doar la partea asta de cont, de creere, de creative. În schimb, partea de transmisie de date este foarte importantă. Vreau să menționez că tracking-ul nu e doar o implementare tehnică și eu cred că e fundația pe care se bazează optimizarea campaniilor de Google Ads. Întâi, hai să vedem cum funcționează platformele de ads, adică platformele de reclame. Gândiți-vă la algoritmii de Google Ads ca la un monstru simpatic care l-am pus aici, poza asta generată cu AI-ul. Da? El este incredibil de puternic, dar are nevoie să fie hrănit și hrana lui sunt datele. Dacă noi îi dăm date calitative, conversii reale, cu valori corecte, el va învăța și își va găsi clienți din ce în ce mai buni. Dacă îl hrănim cu gunoi, adică cu date duplicate, conversii lipsă, valori greșite, rezultatul pe care ni-l va da va fi tot gunoi. Principiul simplu, sigur ați auzit acest principiu trash in, trash out. Practic, fără un tracking corect, algoritmul, deși puternic, devine orb și începe să irosească banii, bugetul. Prima dată vreau să clarificăm câțiva termeni pe care o să-i auzim în prezentarea asta, din cauza că la prezentare s-au înscris o audiență mixtă de persoane care sunt la început și care sunt la nivel mai avansat. O să îi parcurgem. Prima dată ce înseamnă consent mode. Consent mode este obligatoriu din martie 2024 pentru toți cei care utilizează Google Ads sau Google Analytics 4 și este un mecanism care decide dacă avem sau nu voie să trimitem datele către platformă în funcție de preferințele utilizatorului. Practic, ăsta e consent mode. Conversia înseamnă acțiunea finală, ce vrem de fapt de la user, dacă vrem să cumpere, să trimită un formular sau să sune, să ne contacteze pe WhatsApp. Asta înseamnă conversii. Eveniment este semnalul care anunță ce s-a întâmplat, că s-a întâmplat ceva, că s-a întâmplat o vizualizare de pagină, un click, un scroll.
și parametru sau parametrii, adaugă context. Nu e suficient să știm că cineva a cumpărat, vrem să știm și ce anume a cumpărat și ce valoare are și despre ce produs este vorba, din ce categorie face parte. Deci astea sunt parametrii, adaugă context datelor. Cu alte cuvinte, consentul putem privi ca și cum este un semafor, ne spune putem merge mai departe sau nu. Conversia e obiectivul și evenimentul e semnalul și parametru îi contextul. Bun. Și practic ce tracking-ul, ce îi de fapt? De fapt, tracking-ul este concret, deci concret tracking-ul este cod, nu e un concept abstract. La bază vorbim de cod, practic e un cod JavaScript instalat pe website care stă în pagină și zice, ei, o intrat cineva aici, o cumpărat, fără el. Tot PPC-ul îl putem considera ca și un hobby scump. Cum v-am spus, algoritmii de la Google și Meta sunt foarte deștepți astăzi, dar dacă îi hrănim cu date rele, nu vom avea rezultatele pe care le așteptăm. Apoi, cum trimitem datele spre aceste platforme, avem două modalități. Avem partea de client-side tracking și partea de server-side tracking, pe care o să vi le prezint pe site-ul următor. Asta era și o întrebare și o să o parcurgem și la sfârșit. Deci, cum am spus, avem două moduri de a trimite datele prin browser, numit și client-side, sau printr-un server intermediar numit server-side tracking. Client-side-ul, cum funcționează majoritatea implementărilor, codul JavaScript din pagină trimite datele direct de la browserul utilizatorului către Google. Și o să vedem cum asta în demo. Practic, client-side tracking-ul e destul de simplu de implementat, e rapid, majoritatea setup-urilor merg așa, dar are și câteva dezavantaje. Este dependent de browser, adblockerele pot bloca, request-urile, Intelligent Tracking Preventions, asta înseamnă ITP, blochează tot așa request-urile care merg spre Google sau blochează, dacă avem adblockere care blochează Google Tag Manager din declanșare, deci practic pierdem aceste date pentru că ele nu se declanșează, nu se trimit. Dar avantajul major la client-side tracking este că e gratuit, adică nu plătim ca să trimitem datele. Server-side e cealaltă variantă, e o variantă mai robustă de implementare a tracking-ului. Datele merg de la website-ul nostru pe un server intermediar pe care de obicei îl controlăm noi și de acolo noi decidem să meargă mai departe în cazul acestei prezentări la Google. Bineînțeles că putem să trimitem datele pe mai multe platforme, e mai precis, nu depinde de browser, dar necesită o infrastructură suplimentară, e mai complex de configurat și spre deosebire de tracking-ul client-side, tracking-ul server-side nu este gratuit, este contra cost. Cele mai multe probleme pe care le vom discuta astăzi apar în setup-uri de client-side, pentru că acolo avem cea mai mare varietate de implementări și implicit cele mai multe oportunități de greșeală. Și o să le vedem pe parcurs. Bun. Când auditez un website, când auditez setup-ul de tracking, nu încep direct să mă uit în conturi, în GTM sau să solicit direct accese. Încep cu 3 întrebări simple. Cine trimite datele? Ce date sunt trimise? Și când sunt trimise aceste date? Foarte multe probleme pot fi descoperite răspunzând la aceste 3 întrebări. Dacă nu știi cine trimite datele, nu știi unde să cauți problema. Și dacă nu știi ce date se trimit, nu știi dacă algoritmul primește ce trebuie. Și dacă nu știi când se trimit, nu știi dacă evenimentul se declanșează la momentul corect sau pur și simplu la întâmplare.
Asta, trei întrebări, structura cu care încep de fiecare dată și să luăm prima întrebare. Primul lucru este să încerc să înțeleg cum este construit website-ul, dacă e Shopify, dacă e WordPress, dacă e un site custom. Există, după aia întrebarea ar fi, există plugin-uri sau aplicații care trimit evenimente? Și, pentru că uneori există mai multe surse de tracking, fără ca echipa sau clientul neapărat să știe sau să fie conștient de asta. Pentru asta folosesc o extensie care se numește Webalizer. O puteți instala și voi. Când o să vă trimit prezentarea, o să aveți link în prezentare. Este link, dacă dați click pe Webalizer, vă duce direct la această extensie de Chrome. Și, practic, cu un singur click, în majoritatea cazurilor, pot vedea exact cum este construit website-ul, ce stack folosește și mi oferă context despre ce probleme pot apărea în tracking. De exemplu, dacă văd că e făcut pe Shopify, um, știu cam ce aplicații s-ar putea folosi pe Shopify pentru implementare de tracking. La WordPress tot așa, aici pot fi și multe probleme de caching din cauza plugin-urilor de caching. Ideea este că înainte să deschidem Tag Assistant, să vedem cu ce date vin din website, ar fi bine să înțelegem cum este făcut website-ul. Deci asta ar fi primul lucru, să înțeleg cum este făcut website-ul, chiar dacă nu știu încă, înainte să vorbesc cu clientul sau cu persoana care solicită să mă uit un pic la website. Bun. Apoi urmează pasul 2 și 3. Aici o să ne folosim de Google Tag Assistant, da, de preview mode de la Google Tag Manager, pentru a ne conecta la website și pentru a vedea cum se transmit datele pe Google Tag-uri. O extensie utilă de Chrome, care o să ne ajute în implementare sau în audit, este Tag Assistant Companion, face să ni se deschidă fereastra de preview mode de la Google Tag Manager într-un tab alăturat. Și următoarea întrebare, ce date se trimit? Aici putem să vedem, ok, ce date se trimit, ce valori au, există ID, transaction ID pe tranzacție, de exemplu, există parametrii de value, de currency corespund. Putem să vedem totul ăsta și toate astea și în Tag Assistant. Mie mi se pare că e mai ușor să lucrez cu el, să-l văd, dar toate datele astea, bineînțeles, realitatea este în Developer Tools, putem să vedem și acolo request-urile, cum se trimit. Am pus aici un screenshot din Network Request, payload-ul și vedem exact cum se trimit. Și o să vedem acolo. Cineva scrie în comentarii, mă, ce-mi program, da, tot așa, platforme SaaS, de website, putem și pe ele, orice website, nu contează pe ce platformă este construit, putem să-l verificăm așa cu metoda care o să vă arăt astăzi. Deci nu contează cum e făcut website-ul. Bun, și acum o să mergem un pic prin greșelile care v-am zis că le întâlnesc foarte frecvent. Prima greșeală, din experiența mea, cea mai răspândită greșeală este implementarea de Google Consent Mode V2. Problema e că majoritatea au un banner de cookie pe website, dar Consent Mode nu funcționează, pentru că sunt două lucruri diferite. Deci, bannerul e ceva ce vede utilizatorul, da? Și Consent Mode e ceva tehnic, e un semnal pe care bannerul trebuie să-l trimită sau codul din spate trebuie să-l trimită și care să spună dacă cum este setat acest consent, cum este setat default-ul, dacă au voie Google Tag-urile să transmită date sau nu și cum este setat update-ul. Deci, fără consent mode V2 activ, practic tagurile de Google nu pot face conversion modeling
Ăsta e un mecanism prin care Google estimează conversiile pentru utilizatorii care refuză cookie-urile și, practic, dacă nu poate să facă modelarea, în multe cazuri, la website-uri cu trafic mare, se pierde un procent destul de mare din date și, practic, smart bidding-ul în Google Ads funcționează pe date incomplete. De aia, în momentul în care vă instalați un banner de cookies pe website, eu recomand să vă uitați în lista recomandată de Google pentru partenerii care implementează și Google Consent Mode V2 și să vă asigurați că acel banner are și integrare de Google Consent Mode V2. Dacă nu, e doar de decor. Bun. Cum putem să verificăm concret? Putem să verificăm cu Google Tag Assistant. Tot așa avem un tab de consent în care vedem cum se trimite consentul. Da? Dacă se trimite consent de default și de update. După aia putem să vedem în DevTools, tot așa Network Request, după parametru GCS. Deci vedem dacă îi G11 înseamnă că e consent granted și pentru S și pentru Analytics, dacă e G100 înseamnă că este denied. Bun. Și ar fi bine să testăm ambele stări, când utilizatorul acceptă, când utilizatorul refuză cookie-urile și să vedem că își face corect update-ul. Până dacă nu își face corect update-ul, datele nu se trimit. Și dacă nu este instalat deloc pe website, Google Consent Mode V2, atunci, practic, Google presupune că utilizatorul nu și-a dat acceptul și datele nu se duc sau se duc anonimizate și, da, nu, mai mult ca sigur că nu o să funcționeze transmisia datelor. Mai este și extensia asta de Chrome care v-am pus-o aici, e foarte ușor de utilizat și am și mai multe videouri pe YouTube despre partea asta de consent. Da, o puteți instala în Chrome și vă arată. Asta nu e la fel de fiabilă, câteodată pe anumite site-uri nu funcționează chiar bine. De asta cel mai ușor ar fi să vă uitați cu Tag Assistant sau în Developer Tools. Bun, acum trecem la greșeala numărul 2, care se leagă direct de întrebarea cine trimite datele și de câte ori. Aproape întotdeauna sau în foarte multe cazuri găsesc pe website că sunt implementate prin mai multe metode simultan. Da? Deci, probabil, programatorul a pus inițial un JTAG direct în codul site-ului, la lansare, când l-a făcut site-ul rapid, să fie funcțional, apoi echipa de marketing sau cine a venit ulterior a instalat pe website și Google Tag Manager și în Google Tag Manager o configurat acolo și, din nou, Google Tag-urile. Cineva a combinat Google Tag-urile, le-a pus destinații multiple, nu mai știe nimeni ce s-a întâmplat sau s-au instalat multiple aplicații care și ele configurează tracking-ul, inclusiv aplicații sau plugin-uri care generează feed, care au și partea asta de instalare de tracking. De exemplu, pe Shopify, o situație foarte frecventă este că clientul și-a pus o aplicație de feed, de generare de feed, ca și Simprosys, și-a mai legat și acolo Google tagurile. Între timp, el utilizează și Google and YouTube App, care și ăsta același lucru face și se trezește că nu mai merge nimic sau că îi merge ceva greșit, adică nu știu seama când merge, când nu merge, datele nu corespund deloc. Deci, practic, de multe ori datele ori se dublează, ori nu merg. Ceva nu funcționează corect, pentru că intră în conflict și, din păcate, ăsta e scenariul pe care îl văd destul de des și, da, ar fi un lucru care ar trebui să îl verificați dacă se trimit sau ați configurat prin mai multe modalități trimiterea datelor. A treia greșeală e că Enhanced Conversion este nefuncțional.
Enhanced Conversion este modalitatea prin care uh, Google poate să recupereze conversii dacă noi îi trimitem niște informații suplimentare despre utilizator în acțiunea asta de conversie. Cel mai, cel mai bine ar fi să-i trimitem e-mail-ul. Pe partea de Enhanced Conversion, așa face cel mai bine matching sau funcționează cel mai bine. Și de multe ori ce am observat că nu este implementat corect. Deci, practic, putem să trimitem datele utilizatorului criptate, deci hashed se trimit către Google și le folosește pentru atribuire când cookie-ul nu e disponibil. Ajută mult pe partea de cross-device, iOS, incognito și așa mai departe. Problema e că de multe ori mult se bazează pe colectarea automată, care nu funcționează în majoritatea cazurilor, sau îl lasă activ și colectarea automată și mai încearcă ei să facă prin Google Tag Manager sau prin plugin-urile respective și um, nu funcționează. Și asta se poate verifica. O să vă arăt. Bun. A patra greșeală este practic cum sunt setate obiectivele la nivel de cont de Google Ads. Practic, fiecare cont de Google Ads învață pe bază la ce e setat aici la goals. În Google Ads fiecare conversie sau fiecare acțiune de conversie poate să fie primary sau secondary și poate să fie setată la nivel de cont sau nu. Primary înseamnă că este utilizată la smart bidding pentru a învăța algoritmul și secondary înseamnă că este ținută doar pentru observație și o putem vedea în raportări. În multe conturi sunt setate conversii primare active, primary, la nivel de cont, care nu sunt relevante pentru businessul respectiv și practic de aici se pot manipula foarte mult datele, rezultatele, ROAS-uri imense, rezultate foarte, foarte bune în contul de Google Ads, pentru că practic el raportează ce îi spunem noi aici să raporteze. Dacă vă uitați la acest screenshot, cum aș recomanda eu să fie setate, e un exemplu dintr-un site de e-commerce. Da? Deci acțiunea primară la nivel de cont este purchase GTM, în cazul nostru am pus GTM că e instalată prin Google Tag Manager, este acțiune primară. Am și un import de conversie secundar din Google Analytics 4, să arăt și diferențele dintre ele de înregistrare, cum înregistrează una, cum înregistrează cealaltă. Apoi, Add to Basket, vedeți, nu este setată ca și conversie la nivel de cont, dar ea este primară. Pentru că dacă nu o punem aici primară și o punem secundară, aici o să ne dea și un warning în care ne zice ok, mi-ai dat acțiunea, dar nu am niciuna primară în cadrul acțiunii mele de conversie. Deci una tot trebuie să fie primară și nici nu ne o raportează sus la unde e raportul ăsta care l-am subliniat cu săgetuțe. O să mai putem discuta pe asta dacă vreți la sfârșit, că mi se pare că e o schimbare care au făcut-o recent cei de la Google în conturi. Și a cincea greșeală e una pe care mulți o descoperă prea târziu, când performanța campaniilor de shopping sau Performance Max scade brusc, fără o explicație aparentă, fără modificări în cont. Practic, Google Merchant Center, pentru cei care aveți conturi de e-commerce, da, care aveți magazine online, aveți și cont de Google Merchant Center, unde printr-un feed trimitem produsele din site-ul nostru înăuntru în Google Merchant Center și apoi acesta vine legat la Google Ads și așa putem să rulăm campanii de shopping.
Practic, deci tot istoricul produselor, toată performanța lor e legată de ID. Deci Google o leagă de ID-ul produsului. Când schimbăm aplicația de feed, da? De exemplu, trecem de la Data Feed Watch la Multifeeds sau facem o migrare de website, ID-urile nu ar trebui să se schimbe. Dacă se schimbă, se resetează tot istoricul și contului sau produselor și practic o luați de la zero. Practic, ce vede Google? Toate produse noi. Deci pierdeți tot istoricul pe produsele respective. Și ca o măsură de prevenție, înainte ar trebui să vă exportați feed-ul curent, să salvați maparea ID-urilor, să le reconfigurați la nou tool, da? Și să încercați să păstrați ID-urile. Deci dacă faceți o migrare de pe o platformă pe alta, vreți să treceți de la Gomag la Shopify, de exemplu, trebuie să vă asigurați că vă păstrați ID-urile la produse. Dacă nu, vă resetați contul sau nu, vă resetați tot istoricul produsului. Și ultima greșeală care o să o includ în prezentarea asta, ar fi mai multe, dar m-am limitat la 6, este că datele sunt incomplete. Da, cel mai frecvent lipsește currency sau este scris greșit. Am văzut în multe conturi sau în multe implementări că era lei în loc de RON. Trebuie să respectați documentația Google, datele să se trimită în formatul cerut de ei. Sau lipsesc parametrii de new customer pe conversia de purchase și atunci estimarea de new customer înăuntru un Google Ads se va face pe alte criterii care nu sunt așa de fiabile decât dacă i-am dat noi, ok, ăsta e client nou, ăsta nu e client nou, da? Sau transaction ID lipsește, sau array de items nu este formatat corect pentru dynamic remarketing. Deci ăștia ar fi câteva exemple. Bun. Și acum ne uităm live. Live o să vă arăt pe site-ul meu pentru că da, dacă aveți voi sugestii de site-uri, le puteți pune în chat, pentru că ce arătăm aici nu avem nevoie de acces în conturi, ce vă arate eu auditul. Da, sau efectiv cum trecem prin proces. Dacă aveți voi sugestii sau aveți un website la care vreți să ne uităm tot așa cu Tag Assistant, puteți să le puneți în chat liniștiți și ne uităm împreună. Și începem să facem prima dată pe ce am pregătit pe site-ul meu și apoi o să mergem ușor cu ele. Din cauza că am mai intrat, am cookie-uri. Deci intrăm pe site-ul meu. Ne apare modulul de cookie, deci banner-ul. Bun, ce fac? Copiez numele site-ului și scriu tagassistant.google.com. Puteți să faceți împreună cu mine sau ulterior când o să primiți prezentarea. Deci pur și simplu scriu tagassistant.google.com și dau add, copiez, dau paste la site, da, și dau connect. Din cauza că am instalat Tag Assistant Companion, mă ajută să îl deschidă într-un tab alăturat, cum v-am arătat. Și practic, în momentul în care intru pe website, se încarcă și îmi spune ce am instalat pe website. În cazul meu am așa, Google Tag Manager, la care și am acces, de aia mi-l arată, altfel aici mi-ar apărea tăiat, n-aș vedea ce înăuntru sau cum se încarcă și aș vedea doar asta, fereastra cu Google Analytics 4. Din cauza care astea trei, semnul de la Google Analytics, știu că este un Google Tag de Google Analytics 4. Trimite date în Google Analytics 4. Am intrat pe website, n-am făcut nimic, doar m-am conectat la el. Da, și văd că se declanșează un eveniment de page view. Asta înseamnă că trimite date în Google Analytics 4. Eu încă n-am interacționat cu consentul,
Asta înseamnă că este implementat Advanced Consent Mode, că datele se trimit înainte ca utilizatorul să își dea acceptul. În schimb, dacă dau click pe acest eveniment și mă uit la el, o să văd că are acest parametru înăuntru, cookie consent state, care dacă îi dau aici să deschid, vedem că știe să-l citească automat și știe că nu are voie să trimită toate datele. Este un eveniment care cei de la Google ne spun că va fi anonimizat sau... Bun. Și vedem că se declanșează un singur eveniment de page view până acum. Dacă dau click pe un eveniment, da, și dau pe parte de consent, o să vedem că consentul default um, este denied. Adică nu are voie să trimită, deși se declanșează, o să se declanșeze toate evenimentele de Google Analytics 4, aceste date vor fi folosite doar pentru modeling. Și ca să fie eligibil pentru partea asta de modeling în Google Analytics 4, sunt mai multe criterii. Le puteți citi în documentația Google pe partea de consent modeling for Ads sau for Google Analytics, în funcție de ce doriți. Dar ideea este următoarea, că mai mult ca sigur datele astea le pierdeți dacă nu aveți volum mare de utilizator și de trafic pe website. Deci până când utilizatorul nu își dă acceptul pentru cookies, mai mult ca sigur că datele astea le pierdeți. Deci consentul îl verificăm așa. Intrăm pe website, dăm click pe un Google Tag, dăm click pe un eveniment, mergem pe partea de consent și mă ce se întâmplă. Deci consentul default este denied. Asta înseamnă că datele nu se trimit. Dacă vrem să utilizăm dacă vrem să utilizăm extensia de Chrome Consent Mode, dăm pur și simplu click pe ea și vedem că consentul default e denied. Cam același lucru care ne-l arată și Google Tag Manager sau Google Tag Assistant. Bun. Acum îi dăm decline-ul, să nu acceptăm cookie-urile, ar trebui să-și facă un consent update. Vedeți, face consent update de default. Deci mă duc aici, se declanșează eveniment de consent update. Bun. Așa verificăm consentul pe orice website. Putem să vedem aici ce se întâmplă și după aceea mergem și schimbăm preferințele. Mă duc și le accept, mă duc înapoi, mă duc să văd dacă s-au schimbat și vedem că de data asta s-au schimbat în granted. Și așa putem să verificăm. Dacă vrem să verificăm partea de consent cu Developer Tools, apăsăm un F12, mergem pe tabul de Network, pe Network tab, da? Și o să-i dăm un refresh. Deci îi scriem collect, să filtrăm numai după Google Tag-uri, după evenimentele de Google Analytics 4 în cazul nostru. Dăm click pe primul eveniment de Google Analytics 4, care este evenimentul de page view. Dăm pe payload și aici la payload găsim parametrul GCS, care în cazul nostru este Analytics Granted, Ads Granted, și GCD-ul, care și ăsta poate fi interpretat. Acum, nu cred că o să vă arăt partea asta de developer tools, nu o să insistăm foarte mult pe ea, pentru că este mai tehnică. Aici vedeți cam ce vă arăt și în Google Tag Assistant, aici e un pic mai ușor de văzut, vedeți că e mai prietenos, așa să zic, decât partea asta de developer tools, care e un pic mai pentru developeri. Și majoritatea nu suntem developeri, respect pentru cei care sunt și da, vin din domeniul ăsta, o să lucrăm mai mult cu Tag Assistant să le vedem aici, dar cumva le putem vedea prin mai multe metode, deci partea de consent putem să o verificăm cu această extensie de Chrome, ne schimbăm preferințele, vedem dacă se trimit și dacă rămâne tot așa din ai peste tot, să știți că mai mult ca sigur, deci datele nu vor merge nicăieri, pentru că majoritatea website-urilor, cel puțin care le văd eu zi de zi, nu au volumul suficient de date pentru data modeling sau ceva. Și atunci încercați să vă implementați partea asta de Google Consent Mode V2 cu o soluție acreditată Google. Eu și pe site-ul meu și în video recomand CookieScript, cu asta am lucrat cel mai mult, mi se pare ușor de utilizat, are integrare pentru
Microsoft Clarity, pentru Shopify, pentru uh, cumva pentru mai multe. Îmi place cum funcționează și că este la un preț rezonabil. Bineînțeles, puteți folosi orice altă soluție de consent, ca și Cookiebot sau, nu știu, altele. Cookies nu-mi place. Sunt unele care nu-mi plac, care le-am testat și nu-mi plac uh, din motive personale, dar cred că fiecare poate să vadă ce îi se potrivește și ce ar fi cel mai bine de utilizat pentru clienților și pentru nevoile care le au. Deci asta este partea de Google Consent Mod V2. După ce vedem partea de Google Consent Mod V2, ce am zis și un pic m-am grăbit, este că în momentul în care, hai să accept totuși cookie-urile, deci în momentul în care intru prima dată pe un website, ar trebui să verific cu aplicația asta Webalizer pe ce este făcut website-ul sau ce stack folosește. Înțelegem? Și nu, în cazul meu este făcut pe WordPress și văd aici că este făcut pe CMS-ul WordPress. Dacă merg la alt website, da, și e făcut, de exemplu, cu Shopify, o să-mi scrie Shopify și știu din start cam ce îi. Văd că am Google Tag Manager, că am Microsoft Clarity, că am Google Analytics, că am și asta cu Gumroad aici. Na, cam văd cam ce utilizez. Cam Hostinger, deci cam asta meu pe website. Acum website-ul meu e făcut doar așa de test, de joc, să zic să ne jucăm un pic cu el. Bun. Deci, așa verificăm consentul. Acum, cum se duc datele pe acest Google Tag și ce am eu configurat, tot așa rămân pe GA4 și încep să fac acțiuni pe website, să dau scroll și o să vedeți că ni se declanșează un eveniment de user engagement, care este automat, și un eveniment de scroll -25, care acest eveniment de scroll 25 este un eveniment care nu e standard, evenimentul standard sau evenimentul enhanced este evenimentul de scroll, care înregistrează scroll de 90%. Deci ăsta este un eveniment făcut de mine și îl vedem aici, că se declanșează evenimentul de scroll. Dacă dăm click pe orice eveniment de Google Analytics 4, vedem toți parametrii care sunt înăuntru în el și care vor fi trimiși înăuntru în Google Analytics 4. Ăștia sunt toți. Majoritatea sunt automați sau, da, nu trebuie noi să-i punem manual. Um, și noi putem să adăugăm parametri pe fiecare eveniment de Google Analytics 4. Bun, deci am dat scroll, mă duc și mai jos, dau scroll, scroll, scroll și o să vedeți că în cazul meu am numai scroll, așa ca și evenimente implementate pe pagina asta. Și apoi vreau să vă arăt partea de Enhanced Conversion. De exemplu, dacă dăm aici pe Book a Call și mă duc înapoi în Tag Assistant, sunt pe pagina de Book a Call, mi-a înregistrat eveniment Page View și vreau să vă arăt cum am putea să implementăm partea asta de Enhanced Conversion. Deci, ca să implementăm Enhanced Conversion, va trebui să luăm într-un fel sau altul e-mailul utilizatorului. În cazul meu, aici ar trebui eu să introduc e-mailul. Hai să facem o completare de test a formularului. Pentru a prelua acest e-mail, o să folosim două metode. Prima metodă este o variabilă de custom JavaScript care ia automat în momentul în care este completat acest field, ia e-mailul, și cealaltă, deci dacă vă uitați acum aici, în momentul în care eu am completat, am o variabilă de custom JavaScript care ia automat e-mailul. O să vă arăt și în contul de Google Tag Manager. Practic asta este variabila respectivă. Doar ia e-mailul în momentul în care este completat. Da? Și în momentul în care eu completez acest formular, care este un formular de CF7, deci un formular de WordPress, îi dau send, să se trimită, s-a trimis. În momentul acela, la mine, în Google Tag Manager, se trimite un eveniment CF7 form. Ăsta este trimis
din acest tag, da, de custom HTML, care asta face, ascultă dacă se completează un formular de CF7 și trimite acest custom event CF7. Da, vedeți, se declanșează și evenimentul ăsta de form submit automat de la Google Tag Manager. Deci, merge și ăsta, cred. Bun, dar evenimentul ăsta CF7 mi se declanșează când completez un formular. Și în evenimentul ăsta vedem că înăuntru în el avem un parametru, da, de user provided data care conține e-mail-ul. Ca să-l preluăm de aici, mergem pe el, mergem pe data layer să vedem unde se regăsește sau mergem aici efectiv pe evenimentul de data layer push și o să creăm o variabilă de data layer variable prin care să preluăm e-mail-ul. Deci mergem înapoi în Google Tag Manager, dăm click pe variabile, dăm new, configurare va fi de tip data layer variable și o punem, ok, unde e locația ei? O punem că este în user provided data, punct, și apoi ne uităm din nou unde era, punct email. Aici se regăsește. Mergem înapoi în Google Tag Manager, o numim și îi dăm o denumire să știm ce este. O punem așa. Deci, după ce noi am preluat e-mail-ul de pe pagină, în cazul nostru l-am preluat cu o variabilă de data layer variable email, ar trebui din nou să-i dăm iarăși preview, să ne conectăm la site, dăm din nou preview după ce am făcut modificare ca să verificăm că am scris corect variabila noastră de data layer variable și că preia corect e-mail-ul. Deci tot timpul testăm, nu ne bazăm că am făcut ceva și o mers automat. Deci intru din nou pe formular, dau din nou test, scriu din nou e-mail-ul, dau test, îi dau submit. Bun, și după ce am dat submit, mă duc înapoi în Tag Assistant, mă duc pe containerul de Google Tag Manager, dau click pe un eveniment, dau pe variabile și mă duc să găsesc variabila care am făcut-o, dlv email. Și vedeți, este string și este completată cu e-mail-ul. Ceea ce ne dorim înseamnă că o luat corect. Bun, acum, ca noi să trimitem aceste date înăuntru în Google Ads sau în Google Analytics 4, trebuie această variabilă de email să o salvăm într-o altă variabilă de user provided data, care o să ne ajute să facă hashing la acest email, să nu-l trimită brut, să-l trimită criptat. Și atunci, mergem înapoi în Google Tag Manager, dăm click pe variabile, creăm o nouă variabilă, de tipul de data asta, tipul variabilei, o să selectăm că este de user provided data, deci ăsta este formatul în care trebuie trimis și aici o să selectăm variabila noastră care am făcut-o. În cazul nostru putem să selectăm această variabilă care am salvat-o, data layer variable email și denumim, o să-i dau așa să meargă automat. Da? Am făcut această variabilă de user provided data. Variabila asta de user provided data trebuie să o trimitem înăuntru în Google Ads în momentul în care o avem populată. În cazul nostru, o să fac o acțiune de conversie dummy, adică care nu există, ca să vă arăt cum se pune pe acel tag de Google Ads Conversion Tracking. Deci, dăm click să vedem, ok, cum o trimitem, dă click pe Google Ads, aici o să selectăm Google Ads Conversion Tracking, noi putem să o trimitem cu două metode, înăuntru în Google Ads, putem să o trimitem cu asta, cu Google Ads Conversion Tracking sau cu Google Ads User Provided Data Event. Oricare din astea este pentru Enhanced Conversion, dar se pun diferit în ele. Hai să începem prima dată cu asta, Google Ads User Provided Data Event. Aici, la Conversion ID, trebuie să punem ID-ul Google tagului nostru din Google Ads, ăsta îl regăsiți în contul de Google Ads al vostru, fără AV în față, este ceva numeric, nu conține niciodată litere, deci doar ceva numeric de obicei așa arată. Îmi spune că n-am Google tag-ul de Google Ads instalat, normal nu l-am. Și aici la User Provided Data includem variabila noastră de User Provided Data, iar la trigger trebuie exact în momentul în care ea apare, în cazul nostru este formularul de CF7. Nu știu dacă l-am mai checat și event, cum l-am denumit.
Cred că este... Stai să vedem care o fi oare. Nu știu dacă e făcut, dacă nu, o să-l facem. Hai să facem noi evenimentul, că nu-l văd, cred că la asta. Deci facem evenimentul de, așa se numește, CF7 Form. Deci triggerul este în momentul în care se completează acest formular și se declanșează custom eventul nostru. În cazul nostru este acesta. Și îl creăm de aici plus. Nu, dacă nu am copiat bine, dăm copii. Mergem aici, îl denumim custom event, da, formul. Aici selectăm, ok, ce tip este, de tip custom event, formul nostru, save. Deci asta ar fi prima metodă prin care să trimitem enhanced conversion în Google Ads. Da? Îi dăm un save. Și a doua metodă este să zicem că avem deja acțiuni de purchase, de completare de formular, le avem deja. Deci alea, ca să le facem cu acest Google Ads Conversion Tracking, tag și punem aici iarăși ID-ul contului de Google Ads, label-ul conversiei, care o să fie o combinație de numere și de cifre unice, valoare nu avem, iar ca să trimitem partea de Enhanced Conversion înăuntru în Google Ads, trebuie să mergem aici la Event Parameters, adăugăm un parametru, parametrul este obligatoriu să fie de tipul User Data, user underscore data, vedeți dacă scriem așa, ne și recunoaște pentru că este un parametru recunoscut și în momentul în care noi vrem să adăugăm aici o variabilă, o să ne oblige să utilizăm doar o variabilă de user provided data. Așa se trimite enhanced conversion înăuntru în Google Ads, o metodă care s-a schimbat și da, asta este metoda acum, nu mai include tagul, acea opțiune să poți să trimiți, deci trebuie să-l trimiți așa cu parametru. Bun, deci asta era partea de enhanced conversion care vroiam să vă arăt. Și apoi, dacă noi avem, să zicem, un site de e-commerce, cum testăm? Stai să închid asta și am un alt site. Deci cum testăm asta? Mergem pe... Stați un pic să schimb containerul. Bun, aici o să verificăm un site de e-com, tot așa, demo. Ăsta e tot un WordPress. Dacă dăm pe Webalizer să vedem în ce este făcut, vedem că e făcut tot un WordPress. Bun, acceptăm cookie-urile. Intrăm și aici am, în cazul meu, două Google Tag-uri. Deci nu mai am unul, am două. Primul este de Google Analytics 4, vedem începe tot cu G, e de Google Analytics 4. Al doilea este de Google Ads. Ăsta de Google Ads, din cauza că am acceptat cookie-urile, automat trimite și evenimente de remarketing. Dacă eu mă duc și îmi schimb preferințele, nu știu cum se mută asta. Da, îmi schimb preferințele și dau decline și dăm din nou un refresh, o să vedem că de data asta nu se mai trimite acel eveniment de remarketing. Vedeți, e blocat. De ce e blocat? E blocat de consent, pentru că consentul a fost denied. Nu am acceptat consentul. Deci asta se întâmplă în momentul în care nu acceptați cookie-urile sau pur și simplu utilizatorii nu acceptă, ignoră acel banner de cookie și default-ul se trimite de fiecare dată denied. Datele nu merg. Efectiv, nu se duc nicăieri. Um, Bun, deci asta odată cu remarketing-ul. Acum, hai să schimb din nou preferințele să accept. Și în cazul acesta, în cazul site-urilor de e-commerce, trebuie să urmărim că se trimit evenimentele de e-commerce, respectiv view item când utilizatorul vizualizează un produs, add to cart, îl adaugă în coș, pick in checkout, începe procesul de checkout, purchase, cumpără. Acum, sunt mai multe evenimente care se pot trimite. Evenimentele astea de e-commerce trebuie configurate. Ele nu vin default configurate. Uh, și trebuie să respectați documentația Google pentru implementare. Bineînțeles, sunt mai multe, deci cum am zis, mai puteți să puneți și, ar fi indicat să puneți și Add Payment Info, Add Shipment Info, mai multe care sunt în documentație, dar acum o să ne uităm la acestea standard. Deci mă duc pe shop, dau click pe un produs și mă duc înapoi în Tag Assistant să văd ce s-a întâmplat.
Dacă dau aici pe GTM, o să văd ce eveniment s-a trimis. S-a trimis evenimentul de view item. În momentul în care s-a trimis acest eveniment de view item, el este, acesta este data layer-ul lui, care se trimite și de aici, dinăuntru, din Google Tag Manager, da, se trimite în Google Analytics 4, eveniment de view item, și în cazul nostru un eveniment de view content înăuntru un meta, care, uitați, lipsește numele, valoarea nu e configurat bine, trebuie puși parametrii corecți. Deci este evenimentul de view item, îl vedem. Dacă mă duc pe Google Tag-ul de Google Analytics 4, văd aici, odată este evenimentul de data layer push, care, vedem, nu merge nicăieri, nu are hituri, și asta este evenimentul care merge înăuntru în Google Analytics 4. Dacă dau pe el, o să văd că conține mai multe lucruri, conține obiectul de e-commerce, produsul, cum se numește evenimentul, valoarea lui, da, deci așa merge. Apoi, dacă mă duc și adaug în coș, ar trebui să mi se declanșeze eveniment de Add to Cart, să vedem dacă ni s-o declanșat, dacă nu, înseamnă că nu merge aici bine, nu, mi s-a declanșat tot eveniment de view item. Și, vedeți, nu mi s-a declanșat bine eveniment de Add to Cart, trebuia să se declanșeze eveniment de Add to Cart, mi s-a declanșat tot view item, deci nu este bine. Mă duc pe view card să văd ce se întâmplă, dacă se declanșează eveniment de view card. Uitați aici evenimentul de view card, ăsta s-a declanșat, dar nu este configurat să meargă nicăieri, nu mi s-au declanșat taguri pe el. Deci asta e o implementare care nu este făcută. Deci are doar, uite ce are aici, un eveniment de view item, da, o declanșare de Google Tag GA4, evenimentul de Google este Purchase, un conversion link, deci nu are implementarea asta e-com. În schimb, ni se declanșează evenimentele de data layer push. Asta ar însemna că le-am putea configura să le trimitem mai departe. Dar în cazul acestui site pot să observ, deci până acum în Google Analytics 4 s-o trimit numai view item, form submit și form start, două evenimente automate care eu vă recomand să le dezactivați de la nivel de Google Tag, pentru că nu funcționează bine în majoritatea cazurilor. Mai bine să le urmăriți voi făcând configurarea dinăuntru, din Google Tag Manager sau ce utilizați. Eu vă recomand să utilizați Google Tag Manager ca să le aveți toate într-un singur loc și să știți când vreți să faceți o modificare să fie ușor de modificat. Da? Deci așa verificăm, mergem mai departe. Deci, practic, trebuie să faceți tot flow-ul care îl face utilizatorul, ca să vă dați seama dacă datele se trimis sau nu. Deci, dacă vreți să vedeți, ok, merge evenimentul de purchase sau merge conversia de purchase, trebuie să faceți o cumpărătură de test. Să vedeți în momentul în care faceți cumpărătura cu succes, dacă se declanșează uh, evenimentul vostru, Google Tag-ul vostru și ce date transmite. Deci, permit în place order, nu i-am pus adresa. Bun. Și am făcut cumpărătura, deci am făcut cumpărătura pe site și acum mă duc înapoi în Google Tag Assistant și verific dacă mi s-a declanșat evenimentul de purchase. În Google Analytics 4, vedeți, nu s-a declanșat doar un eveniment de page view. Înăuntru, în Google Ads, dacă dau să văd dacă s-a declanșat conversia, o văd aici că s-a declanșat conversia și ce date a trimis. În cazul nostru a trimis numai valoare, monedă, ID-ul tranzacției și label-ul, respectiv ID-ul de Google Ads, care nu e real, da? Așa puteți să verificați pe orice site. Deci, efectiv, nici nu trebuie să aveți acces în cont. Puteți să vedeți de aici exact ce s-a declanșat prin tot procesul ăsta nostru, ce lipsește. La clientul ăsta putem să-i zicem că îi lipsește eveniment de Add to Cart, Begin Checkout, Purchase, deci lipsește flow de e-commerce, putem să-i zicem că nu este configurat, putem să-i spunem să dezactiveze partea asta de form submit de la nivel de Google Tag. Dacă aveți întrebări cum se face asta, vă pot arăta. Și da, cam așa putem să verificăm. Deci ne folosim de Google Tag Assistant, învățăm să-l folosim, este foarte ușor de utilizat și putem să vedem pe orice website ce se declanșează, ce Google Tag-ul și cum se trimit datele într-un Google Ads. Aici putem să vedem că s-a dus pe evenimentul ăsta de conversion la serverul ăsta de la Google, deci
aici, când este un control, se declanșează de două ori, trimite în două locuri diferite. Dacă vedem partea asta de user provided data, și asta este activă aici pentru că automat pe orice Google Tag vine activă și dacă noi le trimitem manual, ar fi bine să o dezactivați. Tot așa, de la nivel de Google Tag. Deci o idee cu care aș vrea să rămâneți din prezentare e că tracking-ul nu e numai o implementare pe care o faci odată și uiți de ea, deci nu faci numai o singură dată setup-ul de tracking și gata, o să meargă totul perfect, ci practic e fundația pe care se bazează orice decizie de optimizare pe care o să o faceți în Google Ads. Și e foarte important să înțelegeți că și tracking-ul are nevoie de mentenanță, da? Deci există update-uri care trebuie făcute și trebuie să verificați că funcționează totul. Um, și, practic, cele 6 greșeli de care am vorbit azi în prezentare, să știți că nu sunt excepții. Eu le văd constant, adică în conturi mici, în conturi mari pe care le auditez și diferența o faceți voi dacă sunteți atenți la detalii și s-ar putea ca cel mai scump lucru din Google Ads să nu fie că licitezi prea mult, ci cel mai scump lucru e să optimizezi pe date greșite și nici măcar să nu știi că faci asta. Pentru cei care au cerut la înscriere checklist-ul pentru Google Ads, v-am pus aici un cod QR sau dați click pe link când primiți prezentarea și vă duce la un checklist de Google Ads care l-am făcut. Eu vă mulțumesc foarte mult că v-ați făcut timp să participați astăzi și că ați avut răbdare să ascultați tot ce am avut de zis. Dacă v-au fost utile informațiile, ideile discutate aici, puteți să găsiți mai multe tutoriale, inclusiv despre Google Tag Gateway, pe YouTube, la mine. Și dacă vreți să ne conectăm, puteți să ne conectăm pe LinkedIn sau să-mi dați follow pe Facebook sau pe Instagram. De obicei mai împărtășesc lucruri din implementări, observații, din proiecte, lecții învățate din setup-urile pe care le-am făcut. Aici am pus niște resurse pentru cei care mi-au solicitat, tot așa la înscriere, prin care puteți să aprofundați anumite subiecte care le-am abordat. Și, da, dacă scanați codul QR, vă duce din nou la acel checklist. Bun, și acum eu am o parte aici de Q&A, de întrebări care mi-au fost puse de către participanți în momentul în care s-au înscris. Putem să trecem prin astea, dacă vreți, și vi ok, și după aia să luăm din chat câteva. Prima întrebare. În cazul acestei întrebări, cred că contul sau clientul are niște probleme fundamentale, da? Deci ar trebui refăcut setup-ul, în primul rând. Dacă n-ați mai rulat reclame de un an de zile pe site și așa. Cel mai mult ce aș putea să fac e să ne uităm cu Tag Assistant, cum ne-am uitat și la site-ul anterior, și să vă zic ce nu e implementat. Dar mai mult de atât, cam greu și așteptarea ar fi total nerealistă. A doua întrebare, de ce uneori, deși tracking-ul este corect tehnic, algoritmul tot nu reușește să optimizeze campaniile? Să știți că lucrul ăsta se întâmplă mai des decât credem și de cele mai multe ori cauza aici e volumul. Volumul insuficient de conversii. Deci, algoritmii de smart bidding dinăuntru din Google Ads au nevoie de date pentru a putea învăța. Și dacă volumul e prea mic, sistemul nu poate identifica tiparele pe care să se optimizeze, da? Și ca o regulă generală se recomandă, eu zic, minim 50 de conversii în interval de o lună pentru ca strategiile de smart bidding să funcționeze. Și dacă nu reușim să ajungem la numărul ăsta de conversii, sunt câteva opțiuni, leverage, așa, care am putea să le folosim. Prima ar fi să creștem bugetul pentru a genera mai mult trafic, ca să obținem volumul de conversii. Al doilea este să ajustăm acțiunile de conversie primare la nivel de cont, deci ca să obținem ceea ce vrem, să mergem în direcția bună, să alegem o acțiune, deci o conversie care se întâmplă mai frecvent ca semnal de optimizare. Deci dacă noi nu reușim să adunăm pe conversia de purchase
suficient volum de conversie, ne gândim poate să facem o combinație, să adăugăm și Begin Checkout sau Add to Cart ca și conversii primare, să vedem dacă reușim în timp să adunăm pe conversia de purchase. Deci, important e ca algoritmul să aibă suficiente date ca să învețe și să meargă în direcția bună. Deci, aici e vorba de volum în majoritatea cazurilor. A treia întrebare, cum vede invitata utilizarea unui server de tip OpenClaw, care se conectează prin API la serviciile Google și Meta și poate configura automat partea de tracking? Un tool util sau nu poate face ceea ce face un specialist? Aici, deci, instrumentele astea care automatizează implementarea tracking-ului, eu cred că pot fi utile, da? Mai ales în setup-uri simple sau se reduce mult timpul de implementare. Problema care o văd aici e că tracking-ul nu e numai o decizie tehnică, da? E și o decizie de strategie, de ce semnale trimitem către algoritm. Deci un tool ca și OpenClaw, da, poate conecta platforme, poate configura integrări prin API, dar nu poate să decidă lucruri precum, de exemplu, ce conversii ar trebui să fie considerate sau ce evenimente de pe website trebuie să fie considerate conversii, cum trebuie setate ele, care trebuie să fie primary, secondary, um, ce structură de arhitectură de measurement utilizăm aici pentru a sprijini optimizarea campaniilor și să atingem obiectivele de business ale clientului, da? Nu poate să zică, ok, ce e un lead valoros pentru noi și ce înseamnă un lead calificat. Astea sunt decizii care țin de strategie și de înțelegerea modelului de business. Și aici aș mai avea o precizare că în 2026 au existat deja incidente multiple, da? Cu agenți OpenClaw lăsați complet nesupravegheați și care ori șters întregi baze de date sau ori făcut acțiuni, da, care nu au fost benefice pentru nimeni sau au fost leakage-uri din asta de date personale ale utilizatorilor, e riscant, da? Și trebuie puse anumite guardrails, anumite bariere când lucrăm cu tool-uri automate și cu agenți AI. Dar eu nu văd AI-ul sau OpenClaw sau MCP-urile ca și un înlocuitor pentru specialiști, îi văd ca un amplificator a performanței acestuia, da? Să faci lucrurile mai repede, să le faci la un nivel mai avansat, să zic așa, dar rolul specialistului de tracking și de PPC, eu cred că s-a transformat în ultimii ani, așa, fără să ne dăm seama și toți ar trebui să știm partea asta de tracking, cel puțin să ne descurcăm să diagnosticăm când ceva nu funcționează bine și să ne dăm seama de unde vine problema. Mă interesează cum se face tracking pe evenimentele care contează. Am menționat și în prezentare, cea mai bună metodă e să testăm. Deci testăm cu privim modul de la Google Tag Manager și putem să vedem dacă ne se declanșează evenimentele corect pe site sau nu. Următoarea întrebare. Ce resurse gratuite ne recomandă Alina? Le-am pus pe ultimul slide și le aveți și acolo. Internetul s-a umplut de semicurs. Aici recomandarea mea ar fi să se urmărească sursele oficiale, să nu vă fie frică de documentațiile astea de la Google, de la Meta, acolo găsiți informații relevante pentru voi și de asemenea să vă feriți de acești oameni care pe internet postează doar rezultate mega spectaculoase, pentru că e puțin dubios, adică dacă cineva împărtășește doar rezultate super exagerate, să zic, din punctul ăsta de vedere și nu împărtășește și valoare, să vă spună înapoi ceva din experiența lor sau din ce au învățat, um, da, ar trebui să vă ridice un semn de întrebare dacă persoana respectivă chiar știe sau nu. De asemenea, vă recomand să vă alăturați unei comunități mai active. Pe partea asta, eu sunt mentor la MeasureU, vă recomand MeasureU, puteți să intrați și pe Measure Slack, acolo o comunitate mai mare și aveți ce învăța foarte, foarte multe lucruri și ar fi locuri foarte bune de a discuta, nu știu, problemele pe care le întâmpinați și cu alți oameni care lucrează de mulți ani în domeniu. Asta cu care e diferența dintre client-side tracking și server-side. Am atins-o puțin în prezentare.
Um, nu știu dacă să intrăm mai adânc în ea, atâta trebuie să înțelegeți că implementarea asta, și asta e un subiect destul de complex și puteți să selectați și aici cu ce soluție de server mergeți, dacă utilizați o soluție de tip SaaS, Software as a Service, dacă vreți să utilizați, să vă fie un pic mai ușor, de exemplu, Stape, Addingware sau Tagwall, o soluție românească, deci puteți să utilizați asta, care vine cu un cost lunar, dar se ocupă ei de întreținerea serverelor de așa mai departe. Sau să utilizați partea de Google Cloud, AWS, care, sincer, necesită cunoștințe tehnice avansate de sysadmin, de development și majoritatea dintre noi sau cei care s-au înscris la webinarul ăsta suntem marketeri, nu developeri și atunci eu vă recomand să mergeți cu soluții ca și Stape, pentru că este mult mai ușor de configurat și se ocupă ei de partea asta de server și costurile sunt rezonabile, adică chiar nu mi se pare că este scump la ce beneficii obținem pentru clienți. Cam asta a fost așa prezentarea și întrebările.